Ce spune Biblia despre adopție? Care este perspectiva istorică? Cum arată imaginea adopției din perspectiva epistolelor apostolului Pavel? Comoara pierdută. Adopția, firul roșu al Evangheliei, este prima carte scrisă de un autor român despre adopție din perspectivă teologică. Disponibilă în librării și pe site-ul editurii Tritonic. Ce impact a avut scrierea acestor cărți asupra dumneavoastră? Asupra mea, în primul rând, a avut un impact de descoperire și conștientizare. Pe de o parte, am descoperit lucruri despre implicarea comunităților neoprotestante în domeniul adopției pe care nu le știam. Am descoperit elemente care ne pot ajuta să putem avea o implicare mai bună. Dar, de asemenea, am descoperit comori ale Evangheliei. Pentru că atunci când am intrat în analiza biblică și exegetică a scrierilor Apostolului Pavel, am descoperit o comoară pe care am relatat-o pe larg în cartea Comoara Pierdută. Nu mai puteam dormi noaptea. Nu este voia lui Dumnezeu să adopți. Dar să-i primești la tine, în casa ta, asta e inima. Copiii născuți în curvie nu au voie să intre nici în biserică. Dar de ce ai adus pe ăștia negri? Mi-am dat seama în timp că cea mai bună soluție pentru un copil este să îi găsim o familie. Cum ar trebui promovată adopția în bisericile noastre? În primul rând, eu cred că putem invita și noi asta am și făcut-o ca urmare a contactului cu ideea de adopție. Am invitat pe unul dintre reprezentanții ARFO, în primul rând, să ne familiarizeze cu ce înseamnă situația orfanilor, ce înseamnă situația adopțiilor și poate ceva și din condițiile adoptării unui copil, astfel încât biserica să înțeleagă fenomenul acesta. Iar al doilea lucru este al nostru, este sarcina pastorilor, ca noi să predicăm despre asta. Despre faptul că Dumnezeu are în atenție categoria aceasta orfanii și că lucrarea lui Dumnezeu se împlinește prin biserică. Dacă asta este preocuparea și grija lui, înseamnă că noi ar trebui să ne întrebăm, bun, cum împlinim asta ca și biserică a Domnului, ca orfanii să poată avea parte de sprijinul Domnului și în cazul acesta de o familie în care copilul orfan să poată crește. Și cred că și subiectul celei de-a doua cărți, și anume semnificația adopției în mântuirea noastră, cred că e important. Pentru că, pe măsură ce oamenii vor înțelege, noi înșine suntem adoptați în familia lui Dumnezeu. Altfel, noi n-am fi putut fi în familie, nu l-am fi putut numi tată, spune Pavel, pentru că am fost adoptați, am fost înfiați, spune. Am primit un duc de înfiere care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Aceasta cumva ne motivează să știm, bun, dacă tu însuți ai fost adoptat, atunci ar trebui să faci ceva pentru ca copiii care au nevoie de adopție să poată ajunge într-o familie. Și cred apoi că e important ca noi să transmitem bisericii că lucrarea aceasta este complementară. Adică chiar dacă nu fiecare familie se califică din biserică să adopte un copil, are condițiile pentru a adopta un copil, ar trebui să știm că aceasta e sarcina întregii biserici. Eu cred că uneori când noi plasăm aceste sarcini la niște oameni chemați de Dumnezeu, zicem, ei sunt chemați, da, ei sunt chemați de Dumnezeu să adopte copiii, dar noi suntem chemați să fim alături de ei și să sprijinim acestea. Din toate punctele de vedere, începând să ne rugăm pentru cei 4.000 de copii din cei 7.000 adoptibili care încă nu sunt în atenția niciunei familii pentru a fi adoptați. Să ne rugăm, Doamne, vrem ca fiecare dintre ei să poată găsi o familie. Da. Și apoi să ne întrebăm care poate fi aportul nostru. Poate că unul financiar care să contribuie la condițiile și la tot ce are nevoie o familie în adoptarea unui copil. Poate prin acel moment de respiro în
carte Liviu vorbește despre nevoia părinților care au adoptat copiii de un moment în care să fie eliberați de presiunea și de și copleșiți de sarcinile creșterii copilului adoptat, tineri care să meargă și 3 ore să stea cu copiii, așa încât părinții să aibă un timp de respiro. Lucrul acesta i-ar încuraja pe aceștia și le-ar da puteri și forțe proaspete, dar mai ales, eu cred că acest sentiment al prezenței alături de ei, a întregii biserici, este o forță care îi va sprijini în împlinirea acestei sarcini. Ce mi se pare mie important este ca în grupurile mici, unde sunt biserici cu grupuri mici, oamenii aceștia să fie integrați. Cred că cei mici au nevoie să aibă și ei prieteni mici. Asta e un aspect important. Alt lucru la care mă gândesc este să-i punem în contact cu ceea ce se întâmplă la nivel național. Câteodată au nevoie de un sprijin care poate depășește cunoștințele noastre, cu siguranță, și atunci e important să știe, să aibă resurse, să poată fi ajutați. Ceea ce fac Arfo, ceea ce face Liviu, sunt resurse foarte valoroase. Noi chiar așa am făcut. Când am aflat de familii care vroiau să adopte, i-am rugat să ia legătura cu Liviu ca să învețe ce înseamnă asta. Da, da. Astea au fost câteva idei. Un pas mai aproape de fenomenul acesta. Alianța România Fără Orfani își propune să ducă în atenția bisericilor și în atenția societății în sensul larg al cuvântului această nevoie, această realitate, și atunci un pas înspre. Fie că particip la un eveniment în care se vorbește despre adopție, fie că vin aproape și caut să cunosc o familie care a adoptat, sau să mă ofer voluntar într-un context în care sunt slujite familii adoptive sau se fac tabere pentru familii adoptive sau, eu știu, alte contexte. Deci cumva orice pas mai aproape de fenomen, fie că este vorba de apropierea de o familie sau apropierea de un eveniment sau apropierea de un context în care subiectul este tratat sau oameni care au adoptat sunt prezenți, eu cred că este benefic. Cum ar trebui promovată adopția în bisericile evanghelice? Cred că un lucru important pe care l-a scos Liviu în evidență este nevoia de a aduce din nou în față imaginea aceasta puternică a adopției din Scriptură și realitatea asta. Doi, cred că putem avea evenimente în care să îi lăsăm pe cei care știu să învețe pe frați și pe surori ce înseamnă adopția în mod practic, să ia legătura. Cred că putem fi vocali pe anumite aspecte pe rețelele sociale, cum spunea la un moment dat Lucian, pentru că, într-adevăr, oamenii au nevoie să fie conștientizați de ceea ce se întâmplă, care este realitatea. Cu atât foarte mulți copii care sunt adoptabili, dar nu sunt adoptați. 4. Cred că ar trebui să să-i sprijinim pe cei care deja au adoptat, ca să nu fie, să simtă că pot fi ajutați. Acum, și din concret, din practică, cred că familiile care au adoptat au nevoie să știe că sunt bine primite, că, da, copiii, și în general în biserică, trebuie să avem un echilibru între nevoia de, să zic, de liniște, de solemnitate, dar și nevoia ca cei mici să se simtă ok, acceptați. Noi câteodată avem dificultăți în a face echilibru ăsta. Dar mai spunem, chiar din față, mai încet, vă rog. Da. Deci, cred că sunt aspectele astea, evident, mult mai multe care s-ar putea spune. Care credeți că este principalul obstacol în calea adopției în România? Acum, probabil și la nivel de națiune, dar
ne putem gândi și la mediul evanghelic. Nu cred. Nu cred numai eu. Este constatarea mai multora care activează în domeniul ăsta al promovării adopției. Concluzia mai multora este că principalul obstacol este distanța, necunoașterea. Este lumea lor, de care se ocupă Direcția de Protecție Socială și Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului. Și asta e lumea noastră. Noi ne vedem de viața noastră, ei au viața lor și sunt ok acolo unde sunt, ceea ce este o minciună. Deci ignoranța, faptul că nu știm ce se petrece cu copiii care nu au familie și cresc în instituții, eu cred că este, nu cred, înțeleg de la prietenii, colegii mei, că este cel mai mare obstacol. Și văd de fapt asta și eu când merg și vorbesc despre lucrul ăsta în diverse contexte, în mod special în biserici evanghelice. Reacția este: oh, dar niciodată nu ne-am gândit că asta este realitatea, niciodată nu ne-am gândit că asta ne cheamă Evanghelia. Cumva nu facem legătura între realitatea din lumea lor și lumea noastră și Evanghelia care ne este dragă și prețioasă și care ar trebui să ne facă conexiunea odată ce știm. Deci asta zic, principalul obstacol este necunoașterea. Nu știm ce se întâmplă acolo, nu suntem suficient de aproape de fenomen. Cum vă propuneți să influențați percepția publicului asupra adopției? Cred că primul pas pe care ar trebui să-l facem este acela de conștientizare. Conștientizarea faptului că este nevoie de implicare. Iar prin cartea Născuți din inimă, practic putem să vedem care a fost modalitatea de implicare, care a fost motivațiile, cum au evoluat ele în timp, unde suntem în prezent și ce avem de făcut mai departe. Și cred că acest nivel de awareness este absolut esențial pentru a putea să avem o implicare mai semnificativă a comunităților de credință în domeniul adopției. Și de asemenea, în calitate de biserică, cum am putea noi susține familiile care adoptă? Sunt foarte multe lucruri care pot fi făcute de către comunitate. Gândiți-vă la mamele care adoptă singure și care au nevoie de niște rețele de suport. Dacă se îmbolnăvește, unde, cu cine rămâne copilul? Comunitatea poate să fie acolo alături. Dacă se poate întâmpla decesul persoanei care a adoptat singură sau singur, în cazul în care există o comunitate care s-a implicat în integrarea copilului în familie, în educația și în creșterea copilului, atunci va exista cineva din rețeaua de suport care va putea prelua rolul de părinte, iar ruperea aceasta nu ar fi ca și când ai luat copilul să-l duci într-o nouă familie și copilul ar putea să aibă o parte de o continuitate în îngrijire. Apoi, gândiți-vă că sunt atât de multe situații în care părinții adoptivi sunt epuizați. În mod special acolo unde sunt mai mulți copii adoptați sau de vârste mai mari și provocările sunt mai mari sau unde sunt copii cu handicap și au nevoie de o îngrijire specială. Ei bine, comunitățile de credință pot să vină și să fie un sprijin real pentru aceste familii, astfel încât să aibă parte și de o perioadă de ieșire din ritmul uzual și de refacere psihică și fizică. Și nu în ultimul rând, comunitățile de credință sunt acolo să se roage pentru părinții adoptivi, pentru copiii adoptați, pentru a avea mai mulți părinți adoptivi implicați, da? Și pentru ca tot mai mulți copii să-și poată găsi o familie. Și de unde, nu de puține ori, cei care s-au rugat pentru un copil să-i găsească Dumnezeu o familie și-au dat seama că ei trebuie să fie familia pentru acel copil. Mulțumim! Super! Vrei să afli răspunsul pe care comunitățile neoprotestante l-au dat crizei orfanilor din România? Cartea Născuți din inimă oferă pentru prima dată o radiografie a implicării comunităților neoprotestante din România în domeniul protecției copilului și adopției. Descoperă perspectiva specialiștilor, a comunităților de credință și a părinților adoptivi. Află care au fost modalitățile de implicare, cum s-au modificat în timp și ce putem face astăzi. Disponibilă în librării și pe site-ul editurii Tritonic.